seara, dragilor! Mă tot gândeam acum să vă zic o chestie isteață, un proverb așa, care să vă ajungă la suflet. Singura chestie după ziua de astăzi care îmi trece prin minte e unde nu-i cap, îi vai de picioare. Asta ar fi una. Sunt multe proverbe care caracterizează în mare chiar și societatea din ziua de astăzi, dar mi-aduc aminte de o vorbă pe care o ziceau ai noștri când ne-au crescut, și bunicii, și părinții. Nu poți, te ajutăm, nu știi, te învățăm, nu vrei, te obligăm. Noi nu obligăm pe nimeni, eu vreau să punem accentul pe a putea. Noi putem orice, cu îngăduința lui Dumnezeu, dacă vrem. Dacă nu vrem, nu putem nimica. Aseară, cred că vorbeam despre cuvânt, despre puterea cuvântului, datorită gândurilor, datorită cuvintelor, datorită acțiunilor noastre, avem viața pe care tocmai o trăim, fiecare pe a lui. V-am rugat în scris, nu odată, prin copii, și vă rog acum așa direct, dragi părinți din Variaș, eu sunt convinsă că vă iubiți copiii. Haideți să facem ceva pentru ei. Credeți că putem? Eu cred. Dar nu ajunge doar părerea mea, doar timpul meu, doar implicarea mea. Eu pot, împreună cu voi, să creez ceva minunat pentru copii. Degeaba vor copiii, degeaba vreau să spun pe termen lung, dacă îmi lipsește implicarea voastră. Gândiți-vă și veniți cu soluții, așa cum v-am mai rugat. Aș dori să ne întâlnim în număr cât mai mare, dar pentru asta, cum am spus, fiecare trebuie să dorească acest lucru și să fie convins că poate să-și aducă aportul sau spre binele comunității în care trăim. Deci trebuie să vrem. Nu avem justificare. Dacă vrem, putem. Dacă nu vrem, nu putem. Eu plec de la premiza că ne iubim copiii și că vrem ce e mai bine pentru ei. Și fiți atenți la cuvinte. Luați-vă copiii în brațe, spuneți-le că iubiți, foarte important, indiferent de vârstă. Copilul unui părinte rămâne copilul lui toată viața și știți prea bine că atâta timp cât avem părinți, ne putem și socoti copii în bună regulă. Da. Spuneți te iubesc, spuneți mulțumesc, spuneți te rog, chiar și copilului celui mai mic, doar așa poate învăța că te rog și mulțumesc deschid uși. Fiți buni. E singurul lucru ce vă mai poate uimi într-un mod plăcut. Bunătatea omului, bunătatea celui de lângă mine. E ceva nemaipomenit. Să aveți o seară binecuvântată.